Nu știe fata mai. Păi nu știu pe telefonul care de telefonare. Mă, ce faci, Bibi? Mami! You wanna move? Deci nu pot să duc fără aici. By DJ Claudio. Dar eu ce blugi mi-au pomit. Hai, Raisa! Hai, o dată că mi-am urțit mâna. Îți place? Da, o dai mai o dai mai. Dar Bibi să nu poate. De unde poate? Că mea nu mai merge. Arule o dai de jucărie. By DJ Claudio. Bună pe aia care ai vrut-o. Și cabrul din bate, l-a pus deoparte o oate, că nu sunt până montană, te iubesc ca de goară. Și cabrul din toate, l-a pus deoparte o oate, că nu sunt Pune-o aici, o dată. Sau te aici. iubesc ca Da, vină mai încoace că ești porda de guine. Mamă, ce piesă! Așa. Narcisa, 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 Narcisa,